Salutare toată lumea și bine v-am regăsit la episodul 2 de Minecraft. După cum vedeți, numele tot n-am reușit, nu știu cum să mi-l schimb și să trecem la treabă. E și Matei aici. Frate meu, piticul ăsta. Bun, Am 7 ani. rămăsesem în peșteră. Dar acum dacă să văd cu zi apare. Ba nu, aici, la doi. Haideți să ne continuăm mirifica casa noastră. Dar înainte să continuăm, v-aș ruga foarte mult să apăsați butonul acela de like, să-i dați un pumn cât de tare puteți, dar să fie apăsat. Da, Sen, parcă aveam un furnace. Da. Ba nu, nu luasem. Ba, las. Nu, ba da, de acolo. Da, am luat. Un furnace undeva sau... Da, Dacă nu, mai poate că- încă e la mine în inventar. Da, e la mine în inventory. Să facem astea. Nu! But... Bă... Prost Minecraft-ul, n-ai ce să zici. Vom opri aici filmarea și vom reveni când, desigur, va fi zi. Până atunci mă ascult aici, Doamne, să nu vină că mă mănâncă trezării. N-ai sabă. Bun, ne vedem. Bun, lume, am revenit și am reușit să fac rost de un pat. Să continuăm casa, prima dată ne punem furnace și Cu chimpico. Ai să cărbune. punem aici, nu, punem acolo și să luăm niște dark-uri din asta. Da, că e fain, dar cu din... Scuze, din greșeală. Mă traduceai... Ne facem niște glass. Cât avem? 14 bucăți. Hai să punem să vedem ce facem din 14 bucăți. Ștefan, după aia ne jucăm. Îmi aprinde tableta să ne jucăm pe mapa mea. De ce? Haide, stați că trebuie să pun aici. Gata. Am glumit. Hai, trebuie să așteptăm acum, nu știu. Ce mergem, jucăm niște să facem. Aici, Ia să vedem cât avem. Trebuie să facem scări 12. Cenușa. Oh, God. Du-te după iron. Aici ai oh, God.
să vedem cât au 21. Nu știu, cred că ne ajunge. Deocamdată lăsăm așa. Îl facem pe tot. Săracul, Facem le slaburi, slaburi și scări. toate scările. Câte avem? 52. Nu știu dacă mi-ajung slaburile. Să nu zic eu slaburile, ce nu. Nu, cred că mi-ajung. Câte mai ai? 7. 3 minute. Nu, nu mi-au ajuns, vai. După lemnei. Repa. Bă, suntem numai înconjurați de dark. De darkwood. De lemn negru. Toată lumea știe. Sunt copii mici. Hopa. Bă, cum să... Mamă, stai să fac un screenshot. Mai de capul meu. S-o combinat lemnele. Așa, gata, haideți că ne ajunge. Pentru câteva slaburi, vreo 12 slaburi. Din... Ba, mi-ajung. Uite. Gata, 12 slaburi. 12 slaburi. Dar dacă mai putem, mai facem. Câte mai 4 minute. 4, bă, deci dacă... Bă... Păi, mai trebuia 2, bă... Facem acolo așa. Nu o să terminăm. Azi, casa. Și aici... Punem Cât ai filmat? scările. 8 minute. Apoi și cu mine. Pe mapă mea. Te rog. Așa. Că ți-am făcut case, am casă în pământ. Fac. Ia, tacă. Cine zice? Măcar îi fac un acoperiș, nu asta cu lemn. Da, fă. Lăsa și tu acoperiș, că nu. Mamă, sper să ne ajungă la fix scările astea. Sau țiglele de pe casă. Țiglele astea de pe casă. Bine, nu chiar la fix, mai poate să mai rămână, că nu strică, da? Să nu mă mai cobor jos. Sau... Nu stric, fraților. Nu face nimic dacă nu mai rămânge. Și eu sparg slabul cu târnăcop. Gata. Nu. Ce să faci? Slab. Să mai ai 12. Hai, 12, să-mi ajungă, să-mi ajungă, să-mi ajungă, să-mi ajungă, să-mi Deci ajungă. mai consum 8. Oh, Doamne, Doamne. Gata.
Să ajung. Yeah, și așa și așa. Așa, uite. Gata. Gata acasă. Oh, cine știe ce? O casă oarecare. Deci o să oprim filmarea. Avem și niște glass. Așa. Geamurile. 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 Nu știu. Așa. Sigur. Sigur. 27. Oh, am ajuns. Yes, yes. Punem acolo 1 pac. Și acolo 1 pac și ușă. Trebuie ușă. Ușe. Uite, ușe. Prețul dat. Las că-ți bune și 1000. Pac, acasică, să ne mutăm. De fapt să ne luăm numai patul, să putem să... Bă, unde e patul? Cred că e la mine. Da, e din inventory. Bă! Vine monștri, vine. Cine? Dracu după tine. Bă, hai. Culcă-te, mă, culcă-te. Culcă-te. Hai să ne prăjim niște mâncare, că mai avem un pic și... Bine, de fapt, fără hunger nu. Adică dacă... Morim. Din mâncare nu poți să mori. Nu, bucătălie. Așa. Niște cooked mutton. Niște cucă în mute. Gata, să votăm. Nu vreau să Rafael. N-au din Rafael. Să mâncăm astea. Și am ajuns cu acest episod. Nu uitați, dacă v-a plăcut, să lăsați un like. Iar noi ne vedem data viitoare. Pa, pa!